Ați înțeles cum e? Da. Pe ce situație suntem noi acum? Noi nu știm cine trebuie să investească bani, pentru că e nevoie să se facă o situație alternativă. Da? Ce avem nevoie să se întâmple? Să închirieze. A existat acea variantă cu închirierea a două cazane. Se putea cumpăra un nou cazan până, sau se rămânea această închiriere până să, și să funcționeze, să dea apa caldă și tot ce era pe dat, până când se repara acel cazan capcă la care s-a făcut referire. În momentul ăsta s-a reziliat contractul, da? Între Adi Termoprahova și operatorul de termin, respectiv Termoficare Prahova, care se pare că nici nu are licență și sunt alte discuții aici, nu are sens să mai bagă. Și în momentul ăsta se asigură de către, conform contractului, se asigură de către, de către operator, e obligat să asigure cel puțin 90 de zile acest serviciu. Ce înseamnă acest serviciu? Că noi vorbim de un serviciu de apă caldă în momentul ăsta, dar apa caldă nu există, de la întâi a fost oprită, iar serviciul pe care mi-l asigură Termoficare Prahova este lipsa apei calde. Și atunci ce facem? Ce rezolvăm cu chestia asta? Important e, și aș vrea să se înțeleagă foarte bine, vinovații sunt cei care conduc instituțiile, indiferent cum îi cheamă, din ce parte de sunt. Problema este că nu trebuie să ne setăm pe această problemă, ci pe soluții. Care sunt